Guță, când mă jignește și în preajma lui se află anumite persoane, eu îi accept jignirile lui pentru că ce-a fost înainte l-am iubit cu adevărat și datorită lui, așa că a făcut foarte multe pentru mine, tac și accept, dar asta nu înseamnă că sunt proastă sau mă comandă cineva sau mă forțează cineva. Ai înțeles? Tu dacă taci, să taci. Bă, dacă taci, să taci. Itale este. Câticălo... Bă, dacă taci, să taci. De ce te-ai Să supărat? taci. De ce te-ai supărat? Să taci. Da. Uite, eu ăștia rup pe aici, pe la tu. Dar Să ce? taci. S-a întâmplat ceva? Dar ce am spus, Cătălina? Dacă taci, să taci. Îți dai seama? Tot ce treci tu meriți. Prin tot ce treci tu rău. Am înțeleg. Ca să știi. Nu ne-a despărțit femeia asta sau femeia asta. Nu ne-a despărțit nimeni. Și de ce țipi? Gura. Nicolae, ok. Gura! Înțeleg că e supărat pe ea, se vede, e vizibil, dar trebuie totuși să dezbatem ce avem de dezbătut. Te rog să te liniștești un pic. Să taci. Atât a spus, să taci.